Vă salutăm din gara din Belgrad. Astăzi am pornit într-o nouă călătorie în afara țării. Avem în vreo 2 ore Aproximativ, da. un tren de luat direct din Belgrad până în Bar, în Muntenegru, care o să fie prima destinație din călătoria asta. Da, e un drum de aproape 10 ore sau 11, mai exact. Când am ajuns în gara din Belgrad era lumină, era zi, dar acum deja e spre seară. Am venit în gara nouă din Belgrad, e o gară nouă, care arată foarte bine și n-a fost chiar simplu să ajungem aici. Adică a fost simplu, dar nu la fel de simplu cum ne-am fi așteptat, să zicem, pentru că nu există momentan transport public transfrontalier între România și Serbia. Deci nu e niciun tren, nu e niciun autobuz, sunt doar câteva firme de transfer privat și care profită de faptul că nu există un mijloc de transport în comun și atunci au prețuri destul de mari. Da, adică e o firmă cu care am mai fost noi când noi am fost în Muntenegru acum mai mulți ani. 7 mai exact. Da. Și era o firmă, dar nu mai face curse atât de des. Adică înainte erau 3-4 pe zi, acum era una singură și exista riscul să ajungem prea târziu. Trenul, da. Da, să pierdem trenul pentru că nu se pot lua biletele online. Asta e o problemă la căile ferate din Serbia și atunci aveam varianta să mergem cu un transfer, dar ne costa, cred că 100 de euro, da. Pentru o distanță de 2 ore de mers cu mașina și am zis că e un pic cam mult pentru cât vrem noi să dăm pe transportul până la Belgrad și atunci am căutat alte variante, le-am găsit doar că pe bucăți. Și acum să vă explicăm cum am făcut. Da. Am luat un tren din Timișoara până la Stamora Moravița, adică practic punctul de frontieră între Serbia și România pe partea asta dinspre Timișoara și după care am contactat o firmă de taxi din Vârșeț. Stai că n-ai spus ce fel de tren am luat. Da, a fost un tren care de fapt era un motor, așa se numește, automotor, adică un tren acela care mergea acum, cred că 50-60 de ani. Eu n-am știut că mai există trenuri din alea la noi. Eu le-am văzut în gard, le-am văzut pe anumite rute, dar mă gândeam că le scot treptat. Așa, și după ce am ajuns în Stamora Moravița, am luat un taxi din Serbia. Din Vârșeț. Da. Prima localitate după graniță. Ne-a așteptat un taxi în gară, în Stamora Moravița și ne-a adus până în gara din Vârșeț, unde ne-am urcat în primul tren spre Belgrad și am ajuns aici. Și am economisit vreo... Păi da, practic pe noi ne-a costat taxiul a costat 20 de euro, așa ne-am înțeles cu cei de la firmă, pentru că nu a fost cu ceas. Taximetru, da, cred că tot pe acolo ești, dacă punea ceasul pe extern. Și ne-a costat cam 160 de lei, 170 de lei. Ce? Până în Belgrad. Tot drumul de la Timișoara până în Belgrad. Da, deci dacă mergeam de 3 ori mai ieftin decât dacă mergeam cu transferul. Da, acum, într-adevăr, dacă veneam cu transfer privat, probabil că trebuia să economiseam vreo 5 ore, că stăteam mai puțin în Belgrad, dar până la urmă tot trebuia să venim mai devreme, când aveam biletul luat și aveam emoții că poate nu mai găsim loc. Da. Ne-ar fi plăcut să găsim locuri la vagonul de dormit, la cabinele de 2 persoane, dar nu au. Au locuri doar la cabina de 6 persoane. La cușetă de 6, da. Cușetă. Și atunci am zis că mai bine stăm la scaune. Dacă nu ai loc de bagaje, e mai complicat într-o cușetă decât pe scaune. Că s-ar putea la 6 mai... persoane, da, nu știu unde punem bagajele. Și atunci am zis că mai bine mergem pe sistemul clasică. Și aici, la sârbi, se pot rezerva locurile extra, adică dacă în România, când cumperi biletul de tren, ai locul inclus la trenurile care nu sunt personal, nu sunt regio, aici la sârbi te întreabă dacă vrei să rezervi și locul și am rezervat câte un loc pentru că am zis că nu știm cât de aglomerat. Nu mai trezească nimeni să ne mute. Da, oricum ne trezești la vamă când treci la Muntenegreni. Da. Pe la 2-3 noaptea. Dar oricum, biletele cât au fost? Păi 260 de lei pentru 2 persoane cu tot cu rezervare de loc. Ok, asta se plătește extra, da. Rezervarea de loc. 3 euro de persoană, cam așa, 2,50 euro parcă. Deci, cam 260 de lei a fost trenul, 20 de euro taxiul
Ia, fă un total cât ne costă drumul din Timișoara până la Bar în Muntenegru. Păi cât era? Varianta noastră. Da, 170 plus 260, cam 430 de lei. Deci undeva la 100 de euro. De dolari, scuze. 100 de dolari de persoană. Nu, pentru amândoi. A, da? A, e și bine. Păi aia zic, practic, drumul de la Timișoara la Belgrad îl facem până în Muntenegru. În varianta noastră. Da, deci cam asta e varianta noastră dacă nu ai mașină personală. Atunci mai e și varianta cu BlaBlaCar-ul, mai găsești BlaBlaCar, dar noi n-am găsit chiar acum când am mers. Și noi ne-am stat degeaba aici în gară în Belgrad, pentru că am lucrat de pe la 1. Da, ne-am scos laptopurile și am lucrat mult până... Da, vreo 5 ore am lucrat, deci nu am pierdut timpul degeaba. Acum stăm aici la încărcat. prize și am băgat laptopurile la încărcat. Poate mai lucrăm ceva și în tren. Și sper să nu fie aglomerat. Da. Ca să putem sta câte doi pe... Nu, câte unul pe două locuri. Depinde cum e compartimentul vagon. Dacă e vagon din alt deschis cu câte 4 sau compartiment cu câte 6 locuri față în față. O să vedem. Acum e ok. Noi am făcut drumul. Să l-am făcut deja, cred că, nu știu, a 3-a oară să fac sau a 4-a. Că am mai fost la o conferință în Bosnia acum câțiva ani și am venit până la Podgorița și am mai fost odată... Și am mai fost împreună acum 7 ani când am văzut Parcul Național Dormitor, am fost în Golful Kotor. Da, atunci ne-a plăcut Muntenegru și acum am zis că vrem să vedem și viața asta nu de turist, de călător. Adică o să stăm într-un apartament, nu o să stăm la pensiune sau la hotel. Într-un oraș care nu e neapărat extrem de turistic, Bar e un oraș pe malul mării, la plajă, dar nu e așa de popular ca și Kotor, de exemplu. Da, e popular pentru că acolo se termină calea ferată. Da. Atunci foarte multă lume merge, pentru că peisajul ăsta e foarte pitoresc dacă mergi pe zi, în sezonul de vară, adică din iunie până septembrie, există tren de zi, adică pleacă dimineața și ajungi seara și vezi foarte multe canioane, poduri din acelea suspendate, viaducte. Da, și o să vedem acum. Da, deci ne așteaptă un drum de 10, 11 sau poate 12 ore. Sper să putem să dormim puțin, dacă se poate. Dacă nu, ne auzim cu detalii după ce ne trezim. După un drum de 13 ore am ajuns în Bar. Drumul a fost în regulă, adică am și dormit cât de cât, n-a fost aglomerat și am putut să stăm pe câte 2 scaune și a trecut repede. Am ajuns în oraș dimineața, în jur de ora 8, dar am mers direct la cazare pentru că ne-au primit, n-a fost nevoie să așteptăm. Ne-am cazat într-un apartament prin Airbnb, într-un bloc de locuințe obișnuit și locația e foarte bună. Suntem chiar în centrul orașului, foarte aproape de plajă. Cazarea arată bine,
Avem tot ce ne trebuie, e curat, îmi place foarte mult că avem balcon și plătim în jur de 80 de lei pe noapte. 85. 85 de lei pe noapte, dar asta cu taxa Airbnb. Și am reușit să obținem prețul ăsta pentru că am închiriat apartamentul pentru aproape o lună, deci vreo 28 de nopți și atunci se aplică un discount acolo. Da, apartamentul nu e unul, cum să zic, renovat, recent, adică sunt altele care arată mult mai bine în aceeași clădire, în același bloc, doar că înăuntru arată ok, adică e renovat cât de cât și sunt multe lucruri care sunt noi. Mă refer la electrocasnice și atunci partea asta compensează cumva aspectul ăla când intri în el, că pare un apartament vechi. Dar având în vedere locația, că suntem la 5 minute de promenada din bar și de port și de toată zona asta modernă a orașului, e foarte bun prețul, pentru că alte cazări în acea zonă începeau de la 1000 de euro pe lună pentru un apartament similar. Adică, că avem și dormitor, avem și sufragerie și balcon, bucătărie. Și asta în extra sezon. Da, și asta în extra sezon. Adică eu m-am uitat în zona asta de mai mult timp, dar n-am găsit nimic pentru zona asta. Toate erau undeva la 3-4 km de zona centrală, în același buget. Și atunci am zis că e ok. Adică chiar e foarte bine ca și locație. Suntem aproape de gară, de autogară, de port, de magazine. Avem 2 magazine chiar lângă noi, am văzut pe hartă. Deci e foarte bună locația pentru prețul ăsta. Acum suntem chiar în portul din Bar, suntem la 2 minute de port și e și punct de trecere a frontierei. Există în plin sezon, vara, feribot care circulă între Bar și Bari, în Italia. Și ne-ar fi plăcut să mergem în Bari, pentru că n-am fost niciodată, până acum, dar data viitoare, pentru că acum în extra sezon nu circulă. Și chiar dacă suntem la mare, avem și munți în spate. Orașul e la poalele munților. Undeva acolo în față e cel mai înalt vârf de aici din zonă, 1600 de metri aproape. Deci noi ne aflăm la 5 metri altitudine pe malul mării și putem urca până la 1600 aproape. Ceea ce e foarte fain. Ne place unde am ajuns. S-a schimbat dintr-o dată peisajul. Sunt munții în spatele nostru. E plin de vegetație mediteraneană, suntem pe malul Mării Adriatice și da, îți dă așa o altă stare să fii aici. Bate tare vântul, dar e cald, adică sunt 25 de grade. Da. Și asta e portul propriu-zis, aici costează șalupe, bărci mai mari, tot felul de embarcațiuni. Sunt iacturi, stai că vine și mașina care e parcare din port, practic. Dar arată foarte bine, peisajul e foarte fain. În toate clădirile alea la baza munților, chiar și urcă puțin. Da, pe asta e motivul pentru care am ales să venim în Muntenegru, pentru că nu e un peisaj din ăsta clasic de plajă și zonă plată. Sunt foarte multe creste montane, stâncoase și peisajul e foarte frumos și din oraș, adică nu trebuie neapărat, numai poți să ieși un pic să te plimbi și... Asta e promenada din Bar, zona pietonală, care vine imediat după port. Și cred că ăsta e și principalul motiv pentru care am luat cazarea pe care v-am arătat-o mai devreme. Pentru că am văzut-o în poze, ne-am gândit că ar fi un loc fain în care să ne plimbăm seara, în care să alergăm dimineața. Și într-adevăr, asta e una dintre părțile plăcute ale orașului. Da, sunt multe terase aici, cafenele. Plaja e de-a lungul promenadei. Da, plaja e cu pietre, în mare parte. Da, plaja cu pietre, dar așa sunt majoritatea plajelor în Muntenegru. Și pe noi nu ne deranjează asta, ba dimpotrivă. Chiar ne place. Nu e neapărat, sau depinde de zile. Poți să prinzi și câte o zi de baie, dar vreme de plajă încă e. Da, apa nu e nici foarte caldă, nici foarte rece, dar depinde acum de cât de obișnuit e să faci baie în apă mai rece. Pe promenada asta e foarte fain că sunt așa multe specii de arbori specifici din zona mediteraneană, leandri, palmieri.
văzut măslini, rodii. Da. Cum se cheamă copacul care face rodii? Nu știu, rodiu. Nu știu. Da, noi am mai fost în Muntenegru acum 7-8 ani. 7 ani, cred, da. Și ne-a plăcut foarte mult atunci. Atunci am fost în zona de munte, în Parcul Național Durmitor o săptămână și în Golful Cotor, care probabil că e foarte cunoscut pentru mulți dintre cei care căutau să vină să viziteze Muntenegru sau poate chiar au fost. Și atunci în bar am fost foarte puțin când am plecat cu trenul înapoi spre țară. Am văzut foarte puțin din oraș. Avem varianta să mergem în Budva, acum doar că Budva e o stațiune mai micuță, într-un fel, și e mai turistică, așa, adică are aerul ăla de stațiune. Și noi am vrut mai mult un oraș unde să simțim viața locală, adică să nu fie neapărat doar un oraș turistic, o stațiune. Și bar e așa un mix, adică e senzația că ești în stațiune, dar e și al treilea oraș ca mărime din Muntenegru, deci cumva observi și viața locală, mergi, stai în cartiere unde sunt multe blocuri, unde locuiesc localnicii. Sunt și destul de mulți străini, unii expați care locuiesc aici, mai ales am văzut foarte multe mașini de Rusia, Ucraina, Estonia. Da, ruși sunt mulți, că am și auzit în jur limba rusă, tot auzim. Populația din Rusia venea de mult timp aici, știu că era și înainte când ne uitam pe internet, găseam foarte multe informații că sunt mulți care vin aici, cel puțin pe perioada iernii. Și atunci mulți au investit, au apartamente aici. Ne place atmosfera generală. Sunt turiști și acum, chiar sunt. Mai mult vârstnici, pentru că așa se întâmplă de obicei în extrasezon. Da, și vârstnici și tineri am văzut cu rucsacul în spate, mai ales da, acolo în zona. Da, care călătoresc în perioada asta a extrasezonului, când nu e atât de cald și e și mult mai ieftin. A fost o idee foarte bună să plecăm în perioada asta. Da, chiar înainte din România, când în țară e frig, e norat, e gri. Să vii aici în peisajul ăsta, schimbă așa starea. Da, se vede că e extra sezon pentru că sunt închise toate da, tarabele multe astea dintre și restaurante. Da, mai ales terasele astea pe malul mării sunt deschise, dar nu foarte multe. Dar nu ne deranjează neapărat, că asta înseamnă și mai multă liniște. Uite ce fain să vede acolo pe ăsta, în spatele orașului, sau cum să zic, la baza orașului. Munții seamănă cu ce am văzut noi în Durmitor, în Parcul Național. E foarte fain să îi vezi așa, în contact cu marea. Da, și să-i vezi tot timpul. Adică să-i vezi în fiecare zi. Da, în Muntenegru moneda este euro. Încă de când, nu știu, poate știți, poate nu știți, acum câțiva ani țara se numea Serbia și Muntenegru, după care Muntenegru s-a separat și a devenit o țară independentă și încă de atunci au adoptat moneda euro, pentru că ei se bazau foarte mult pe turism, încă de când erau împreună în aceeași țară, în aceeași unitate cu Serbia, și asta face pe de-o parte să fie mai ușor să ne descurcăm cu banii, că nu mai trebuie să schimbăm în moneda locală, dar pe de altă parte și costul e ceva mai mare, pentru că euro a tot crescut. Noi ziceam că au crescut prețurile față de când am fost noi acum 7-8 ani, destul de mult, dar de fapt nu știu cât a crescut prețul sau cât a crescut euro. Pentru că euro atunci era undeva la 4,30 lei, dacă nu mă înșel 4,50 lei, și acum e 5 lei și 10 bani. Deci e o diferență destul de mare. Așa, prețurile, din ce am observat până acum, cât am apucat noi să ne uităm scurt, sunt cam la fel ca în România. Ne place că au multe zone verzi. De exemplu, și aici e o pădure care e amenajată ca un parc. Și în interior, acolo unde sunt copacii mai deși, sunt aparate din astea de sport. E chiar fain locul, ferit de toți oamenii care se plimbă pe aici. E umbră. Pe faleza asta, când te plimbi, poți să mergi până în următoarea, hai să spunem, stațiune sau un fel de cartier al orașului Bar. Aici în față se vede, se numește Susanj sau Susan, nu știu exact cum se pronunță. Uite, oamenii fac plajă. Da, și se vede că oamenii stau la plajă, sunt și în apă câțiva.
Și asta e fain că te poți duce așa pe malul mării. Practic acolo din port sunt cam 3-4 km până în stațiunea asta care ține cumva de oraș. Și poți alege și mai multe locuri unde să stai la plajă dacă vrei. Într-adevăr, acum dacă vă uitați așa pe cadrele astea, se observă că nu e neapărat un peisaj, nu știu, perfect de stațiune sau de o zonă unde poate merge neapărat așa în concediu, să zici că totul e aranjat la dungă, pentru că sunt zone din astea unde îți mai văd gunoaie, nu e neapărat perfect curat, dar, na, până la urmă, așa am ales noi să venim într-un oraș care nu e stațiunea de top a Muntenegrului, care e, nu știu, Budva poate, sau unii zic Kotor, acum Budva mai mult, că sunt mai multe plaje, dar compensează foarte mult peisajul natural. Și atunci, na, pe noi nu ne interesează neapărat și faptul că am fost în alte țări unde era mult mai multe dezordine, poate, și seamănă puțin cu ce era și în România acum 10-15 ani, 20 de ani. Când nu vii neapărat în concediu, cum călătorim noi, nu te mai deranjează așa că mai vezi o clădire dărăpânată sau niște gunoaie, știi? Da, acum oricum Muntenegru s-a dezvoltat cât de cât. Se văd multe în spate aici, chiar se văd multe clădiri de blocuri care sunt recent ridicate și multe viluțe. Dar având în vedere că țară mică, fără foarte multe resurse în afară de turism și poate măsline sau fructe din astea exotice, e de înțeles. Da, asta produc mult, că m-am uitat și eu, măsline și suc de rodi. Și acum, pentru că tot e vremea cât de cât frumoasă, stai să nu fac pe Merlin Moropeciu. O să mergem tot așa pe malul mării până în Sutomore, care administrativ ține tot de Bar, doar că e o altă stațiune. Da, la vreo 4 km de aici. Da, cam 4 km. Da, uite ce fain e plajă așa aici. Așa asta mai ziceam, că mai sunt clădiri așa cum e asta de aici din față. Clădiri în stilul comunist, sovietic, da, iugoslav, așa. Dar, până la urmă, nici nu ai cum să... Asta e istoria, adică asta a fost aparținut de Iugoslavia și chestiile astea e greu să le înlocuiești așa de rapid și să le pui la pământ sau să construiești altceva. Dar, în schimb, lângă sunt tot felul de terase și pizzerii care sunt așa cu aspect mai modern. Și de-a lungul plajei sunt băi din astea publice, am văzut, la unele e cu taxă, la unele e fără taxă. Și apropo de taxă, să vă spunem că în Muntenegru se plătește obligatoriu o taxă de turist, care e 1 euro pe zi de persoană. Noi când am fost data trecută, nu mai știu dacă am plătit sau nu. Posibil, dar nu mai țin minte. Recent am înțeles că sunt mai stricte regulile și verifică dacă se plătește taxa de turism, mai ales atunci când ești din țară. Și gazda noastră, încă de când am ajuns, mi-a spus că trebuie să mergem la centrul lor de informare turistică, acolo se plătește. Și am plătit 1 euro pe zi de persoană și ne-a dat o hârtie, ca un fel de chitanță, unde scrie exact intervalul de timp pentru care am plătit și apartamentul unde stăm. Adică proprietarul a trebuit să meargă cu contract de vânzare-cumpărare sau da, cred că e documentul pe care ca un soi de flotant, cumva. Da, da. Asta se plătește inclusiv la hoteluri, am văzut, inclusiv la apartamentele închiriate în regim Airbnb, inclusiv la campinguri, deci așa e regula. Păi la toate. După ce ai intrat ca turist în țară, ești obligat să te înregistrezi și să plătești taxa aia de turist. Da. Acum pe forumuri am citit și unii ziceau că nu au plătit, că nu e o problemă, că de fapt nu e atât de strict și nici măcar nu te verifică la ieșirea din țară, dar gazdele nu prea se mai riscă pentru că primesc amenzi dacă sunt verificați și nu respectă regula asta. Am ajuns în Sutomore. N-am avut trotuar pe toată distanța între localități, dar era așa un spațiu pe marginea drumului, trotuar, dar neasfaltat. Da, un fel de potecă. Și a fost o plimbare drăguță. Da, în drum spre Sutomore ne-am abătut un pic la o potecă, acolo era un fel de mănăstire abandonată, adică veche, de unde am avut un punct de belvedere spre Sutomore și puțin spre Bar.
Sunt tot felul de poteci prin păduri și dacă intri găsești tot felul de puncte de belvedere, doar că e mizerie. Da, foarte multă mizerie, deci sunt gunoaie. nu venea să cred câtă mizerie era așa grămadă acolo. Și uite că aici plaja făcăi de nisip. Wow, da. Știi de ce lungă e plaja azi? Plaja din Sutomore e foarte lungă, are vreo 2 km, dar nu știam că e cu nisip. Da. Adică e nisip din ăla mai grunjos, așa, nu foarte fin. Mama, e plin de rodii, de smochine peste tot, abandonate și pe marginea drumului, dar nu scoapte. Ar fi fost fain să-mi fac și eu o aprovizionare. Se poate găsim pe undeva. Oricum e mică localitate, adică, când, nu știu dacă am spus, dar Bara are 5.000 de locuitori. Da, cam așa ceva. Vreo 45.000 cu tot cu... Da, tot comuna sau municipalitatea, nu știu cum să zic. Municipalitatea, da, toată zona administrativă, cu tot cu Sutomore și stațiunile astea mici. Păi, întreg Muntenegru are 600 și ceva de mii de locuitori, deci cam cât Clujul și Timișoara la un loc. Da, chiar nu mă așteptam. Vă ziceam eu că majoritatea plajelor din Muntenegru sunt cu pietre, dar nu m-am așteptat că asta așa de mare din Sutomore e cu nisip. Bine, sunt ceva pietre acolo la contact cu marea, dar e foarte diferită de plaja pe care o avem în Bar. Ce să zic, e rece, dar nu atât de rece, adică ai putea să faci baie. E foarte limpede apa. I-am și zis lui Lau că dacă mai prindem o zi din asta așa cu 25 de grade, vreau să venim aici, să stau toată ziua. Chiar nu mă așteptam să mai poți să faci baie în perioada asta. Dar simți că e rece așa, când intri prima dată încălzit de la soare, dar după ce mai stai puțin, chiar nu se simte că e rece. E sfârșit de octombrie, totuși. La ce poți să te aștepți? E o surpriză că poți să stai în apă acum. Citeam că unii făceau și noiembrie, adică... Sunt localnici care fac baie și în decembrie. Da, ăștia care sunt mai obișnuiți cu apa. Mă refer că uneori e foarte cald și noiembrie, depinde de an. Gata, am stat puțin la plajă și acum suntem gata de plecare. Adică ne mai plimbăm pe aici puțin prin oraș, dar ne-am hotărât să mergem înapoi cu trenul. Da, probabil că o să mergem cu trenul, că sunt câteva trenuri care merg spre Bar, vin de la Podgorița, la capitală, și probabil că o să mergem cu trenul. 15 minute face trenul și cred că scurtăm distanța. Sunt și ceva autobuze care circulă din sfert în sfert de oră, acum o să vedem dacă... N-am principiu cu trenul, cred că mergem, că e mai aproape gara un pic. Da, sunt unele hoteluri care nu arată bine, sunt altele noi care încă nu sunt date în folosință. Da, se vede că a fost un turism așa făcut foarte mult atunci când era Iugoslavia, turism de masă cum era în țările astea comuniste, după care o perioadă de paragină. Bine, dar ei au turiști în fiecare an. Adică... a fost o perioadă aia când, probabil după 90, când turismul că nu era ceva de masă aici. Că și acum cu Albania, adică acum câțiva ani dacă zicea cineva că merge în Albania, zicea, Albania, Doamne ferește, ce faci acolo? Și acum e printre cele mai căutate în România, că și acolo, de exemplu, s-au scumpit foarte mult în ultimii ani. Au început să meargă și nemții, să-și cumpere apartamente și așa a fost și cu Muntenegru. Ce clădiri frumoase. Da, vezi, piatră cu obloane. Specific mediteraneene. Da. Gata, am luat biletul. E așa tip internațional arată, adică cum sunt cele internaționale. Și a costat 1,20 euro de persoană, deci undeva la 6 lei. Și facem un sfert de oră, 14 minute. Sperăm că nu are întârziere. Da, gările din Muntenegru nu arată chiar cel mai bine. Arată
Ca și la noi, Da, doar că ei au noroc cu peisajul. da. Au niște cafenele, cică. Da. Și-a păstrat aspectul din anii 90. Da, asta e acum. Așa e peisaj, mai câte pisică. Nu-i nimeni în gară la ora asta. Gata, suntem în tren. Dar arată mult mai bine decât ăla cu care am venit noi. De la Belgrad. Ăsta de unde vine? De la Podgorița? Da. Vedem practic drumul pe care l-am făcut noi pe jos. De la bar la Sutomore. Doar că e soarele în față și nu se vede mare lucru. Păi imediat ajungem. 10 minute. Nici n-am apucat să mă fac confortabilă că deja ajungem. Da, mi-ar fi plăcut să merg cu din asta tot drumul. Păi gândește, dacă aveam noi un compartiment ăsta, păi dormeam pe astea, Da, da, asta e tren muntenegrean, adică din Muntenegru doar. Așa, ăla era de la sârbi. Da. Suntem înapoi în bar. Ca ușor întârziere. O ușoară întârziere. Asta e gara din spatele nostru. Nu arată ea prea bine, dar arată mai bine decât aia din Sutomore. Păi e mai mare acum. Da. Da, acum când ajungi în bar, te primește peisajul ăsta cu aloe vera, cu palmier și în spate munții, deja nu mai contează cum arată gara prea mult. Și aici imediat lângă gara e autogara, cred că 50 de metri, 100 de metri. Am trecut pe lângă ea în dimineața aia când am ajuns în Muntenegru, Da. dar n-am filmat pentru că eram foarte obosiți după o noapte de mers cu trenul. Da, și noi că mai știam că vă ziceam data trecută când am fost în Muntenegru, am venit din Cotor până la bar cu autocarul, am coborât în autogară și am mers la gară să lăsăm bagajul, după care am plimbat vreo 5 ore, cred că. Asta versăm, că e mai simplu pe acolo. Da, noi când am fost acum 7 ani, că de acum 7 ani vorbim, am luat trenul inițial din Belgrad la Podgorița, nu? Da. Că am mers la Zableac după cu autobuzul și când am plecat am venit până în bar și ne-am dus direct Belgrad. Da, am luat trenul. Tot aceeași rută am făcut-o. Și am ajuns la autogar după 50 de metri, 2 minute. Ai bine că, în general, cam toate autogările sunt lângă gară. Adică dacă vii cu autocarul sau cu trenul, ești foarte aproape. Așa arată, destul de... nu știu cum să zic, anii 90. Dar măcar este. Adică m-am uitat pe... Stanița înseamnă stație. Autobusca. Da. Și stanița e stație. Așa și ești la tren. Ce voiai să zici? Sunt legături din Muntenegru în Serbia, în Macedonia, în Albania și în Bosnia. Deci poți să mergi în țările astea fără probleme direct, fără să schimbi autobuzele la graniță. E bine. E foarte bine, da. Și cu orașe mici, adică nu neapărat doar orașe de astea foarte mari.